Azi începem de la picioare, avem mare antrenament de quadriceps. Dacă avem antrenament de quadriceps, cu ce începem? Cu squats. Cu ce squats? Front squat, baby. Ne încălzim și vă arătăm cam ce exerciții de pregătire pentru squat facem. Ceva pentru mobilitate, ceva pentru amplitudine, vi le arăt pe toate. Ne încălzim. Pentru picioare, deci pentru partea inferioară a corpului, avem câțiva factori de partea de sus care ne pot limita, cum ar fi mobilitatea încheieturii, mobilitatea articulației umărului. E destul de greu să ții poziția asta o bară timp de 1 minut, 40 secunde cât execuți, fără să ai tendința să duci corpul în jos și ușor, ușor să te cocoșezi după bară. Și atunci o să vă arăt câteva drill-uri pe care eu încă le folosesc, deși consider că am o mobilitate bună, încă le păstrez în preantrenamentul meu de front squat. Hai să vi le arăt și vouă. Setăm bara pe nivelul pectoralului, vom avea nevoie de niște hinge sau, I don't know, straps, cum le numiți. Încărcăm și vă arăt exact ce facem pentru mobilitatea articulației. Luăm și noi cu coșile astea. E ceva mai mult de izometrie decât ceva dinamic. Folosim strepurile pentru a ne asigura că nu ne scapă bara. Coborâm încet, cât mai sus. Din poziția asta doar stăm, nu facem nimic și încercăm lent să ducem totul sus. Bun. Mai facem de 3 ori 30 secunde, trecem la următorul. Al doilea drill ar fi o poziție de izometrie. Deci, cam în aceeași idee în care am făcut și primul exercițiu. Câte 30 secunde într-o poziție de stretching pentru a ne mări mobilitatea bazinului. Și asta ar fi pe bază. Vârful în exterior, pieptul în față. În primă fază voi fi cocoșat, care încerc să trag mâinile în spate, pieptul în față, coatele foarte mult în exterior. O să simt o tensiune foarte mare pe aductori, pe lombar și pe partea spirală a spatele. Bun. Următorul ar fi o faldare foarte lungă în care forțăm doar flexia, adică flexia dintre gambă și laba piciorului. Ne ducem mult în față, piciorul din spate, să fix, ne ducem, încercăm în același timp să ne aplicăm pe față, spatele drept. Cât mai mult trecem cu venitul de vârful piciorului, o să vedeți că la un moment dat mi se ridică călcâiul, asta este indica mea de mobilitate, dar de asta piciorul. Schid cam squat shoes, adică am călcâiul mai sus
Și asta mă conferă ceva mobilitate, tot am nevoie să fac exercițiile astea. Bun. Începem frumos să încărcăm, facem măcar un set de încălzire. În mod special folosesc centura, ca să nu-mi activez mușchii stabilizatori, altfel să nu hipertrofiez. Și începem cu seturile de lucru după. Vedem cât de facem astăzi. În mod normal mi-am propus să fac 3 seturi, acte 12 repetări, cu un negativ de 3 secunde. Deci e destul de lente coborârea. Vedem, ultima dată am stricat forma, am dus repetările. Astăzi, chit că pierd din repetări, vreau să-mi îmbunătățesc forma foarte, foarte mult. De asta și pun accentul pe chestiile astea. Ok? Let's see! Aia trebuie să facem cu încărcătura dacă mor. Să sperăm că nu o să se întâmple astăzi, dar sunt destul de mari. Vreau să încerc să lucrez fără niciun fel de siguranță stânga-dreapta. Doar eu și recul. Și bar, bineînțeles. So, let the hell begin. Make the ground shake. Vedeți Maica Domnului, mereu la presă de quadriceps. Hai, mi groază și la aia. Avem 3 seturi de câte 15 la presa de quad.
nu atât de controlate, dar vedem ce facem. Trebuie să băgăm 180 de kg acum. Let's see. Mi s-au rupt colanții la femoral, na. Ferragamo belt on. Let's go. Bine, nu acum, încă mi-e rău, mai stăm puțin. Cu 175, 15, 15, 15. Cu 180, măcar 15, 15, 12, măcar. Da, easy as fuck. Câteodată. Ultima. N-am mai filmat-o, dar mai bine așa. Cred că nu e bine așa. Am făcut 15, vreo 2 repetări. Am făcut amplitudinea prea mare, am lovit suportul. Mor când nu le fac perfecte. Și chiar m-am dus în a 16-a repetare, dar aici a rămas. Oh my God, Romelu. Ce să mai zic? Oprește-o, două dracu.
Acum, la ultimul exercițiu pentru quadricep am făcut sau facem, nu știu când vă pune Ștefan video-ul, dacă vi-l pune după ce am făcut sau înainte. Sissy squats. Încercăm să nu ne ridicăm atât de mult din brațe, folosind discul în burete ca să avem o amplitudine mai mare, astfel quadricepsul se întinde cât mai mult. Cu cât gamba ajunge, cu cât flexul dintre gambă și femoral este mai mare, cu atât quadricepsul se întinde mai mult. După asta urmează să se scurteze complet, asta ne oferă lucru mecanic mare. Finisher, nu încărcăm nimic, greutatea corpului și mergem până la epuizare. E un exercițiu de nou pentru mine, în ideea în care e primul antrenament, dar prima perioadă în care îl fac și încă mă obișnuiesc și eu cu contracție și cu control. Dar we're gonna master it, you know? Acho que é o Talibã, nós tá. Că urăsc, bă, dar urăsc să fac gambe, dar strict din perfida faptului că doare. Singurul exercițiu pe care îl fac momentan, în funcție de cum evoluează situația, mai adaug sau mai scad volumul, probabil că să mai adaug, nu să mai scad, că și așa fac un aparat. E ăsta, lucrând pe extensie completă a piciorului sau a, nu știu, gambei față de femur. De ce? De ce prefer să lucrez pe un aparat de genul și nu pe un aparat cu flexii de 90 de grade? E pentru că în poziția asta lucrează foarte, foarte mult. Da, lucrează foarte mult mușchii gastrocnemieni. Ăștia doi, la mine nu-i vedeți. Sunt 3 mușchi, sunt 2 gemeni, gastrocnemienii și unul plat. Vreau să lucrez gastrocnemienii, adică partea superioară, mai degrabă. Hai să vedem o parte. Că treacă eu până castrolele, post-workout, cremă de orez și banane, guys. De obicei nu mănânc cremă de orez, dar de data asta pentru vlog ne luăm cremă de orez și o filmăm și o mâncăm. Cam asta a fost antrenamentul. Sper să vă placă, că îl văd de picioare cam rar fac.
Glumesc. Nu glumesc. Cam asta a fost. Lăsați-mi în comentarii dacă vreți să filmez execuția sau să explic mai multe legătură cu anumite chestii. Și that's it. Wow!